Ce faci, tati? Bine. Hai să facem fluffy slime. Care e așa. Ok. Scoate zgomote cum trebuie să facă un fluffy slime. Și hai să începem. Avem nevoie de lipici sau arățet. Bine, ăsta a fost lipici transparent, cumpărat, colorat, adică a fost bine colorat. Și m-a trecut pe mine în cap să-i pus lipici și uite cum arată, dar nu mai este așa. Așa, glicerină, să activată, spuma ca să fie fluffy. Nu ce spumă merge, adică trebuie de asta și opțional sclipici, am așa, neon și metalic, culori. Și ceva care se amestecă și ceva care se amestecă. Nu întrebați de ce mie mi-a ieșit alb, deși am făcut cu ăsta, pentru că am pus spuma de ras. Na. Trebuie da cu asta. Ok, hai, deci punem lipiciul sau aracetul în bol. Și eu cred că o să-l pun pe tot, pentru că să am și un slime mai normal. Și mai avem nevoie și de un recipient în care să ținem slime-ul. Dar eu nu l-am adus pentru că am zis că slime-ul, ca să fie mai stretch, așa, mai elastic, să las ăsta anumit. Asta e pus spumă și sclipici. Deci are puțin sclipici, că a fost sclipiciu așa. Și am uitat să-i pun spumă și oricum nu se întindea și l-am lăsat și acum e așa, ciudat. Adică se întinde puțin și am zis să luau și eu pe ăsta cu spumă și scupici, care am pus numai din neon și credeam că așa o culoare urâtă, dar mi-am pus spumă și s-a dus culoarea urâtă. Și piciul a rămas pe fund, dă-l încolo, că a fost piciul pe mană. Așa. Bun. Acum amestecăm. Deja a legat ceva. Uite, s-a legat. Dar nu. Acum punem spuma. S-a rămas de picici. Agit să fie mai așa. Și cam atâta am pus. Se întinde, nu știu. Nu l-am băgat ceva și probabil. Și amestecăm până când se va crea o singură nuanță. Dacă vreți să puneți și colorant, puteți. Însă eu nu voi pune. Și cam așa arată în final. S-a făcut o singură nuanță. Așa. S-a și legat. Dar nu e slime ăsta. Și acum vom pune activator, glicerina, detergent sau borax. Și puțin, câte puțin. 1, 2, 3. Inegale, dar nu contează. Nu trebuie să puneți foarte multă pentru că nu are rost. Nu că n-ar face bine, dar
N-are rost. Să vă face și puțin cam tare. Așa că... Mai bine punem cât de puțin se poate. Deci 1, 2, 3. Și amestec. Am uitat slipiciu. Punem neon sau metalic. Metalic, când am asta. Dar asta ești așa. Cred că am pus neon ăsta. Da, m-am pus neon. Să pun... Ui, cât am pus. Și niște albastru. Și puțin mov. Și amestecăm. Deci e foarte greu să amestec. Înseamnă că s-a legat, adică uite-ți s-a legat, nu mai o să amesteci. Dar e totuși că e lipicios. Și ești chiar fluffy, rău. Da, se rupe, se rupe. Dar, cum am spus, dacă lăsați și ăsta și-a prins culoare, nu știu, e așa, și-a prins culoare. Da, și-a prins culoare asta. Bă, i-a prins culoare. Mă rog, pun și lipiciul ăsta în slime, că... Ok. O să mai pun totuși puțină spumă. Dar să fie spumă, știi, nu ger sau eu știu ce. Ok. Am să știu. Și oh, să nu mă bagi. Sigur, sunt sigură că să mă notăresc de spumă, dar slime-ul o va absorbi și să vă facem frate slime. Zic să facem să nu vă speriați, că așa se face și la gelul de ras, adică unde ăsta? Niveia, nu știu ce. Cam așa. Nu este elastic, dar nu știu ce să fac cu el. Da. Dacă o faci fluffy slime, ui, ce plastic. Când ți-am zis să iei toate gumaile, tu nu le-ai luat? Se rupe. Asta de dinți. Deci dacă se rupe, e pe pasta de dinți.
Deci am pus atât. Și am mestec. Ok. Că e un pic mai așa. Nu foarte puțin, adică... știi. Da, uite, s-a făcut mai bun. Miroase și frumos, între fel. Ia asta ce face. Asta e prostie. Și cam așa se face un plafison. Trebuie să scoatem gomote de-astea așa. Nu știu, un pic cam tare și nu prea scump. Deci. Da. Da. Nu, haideți să... De ce are sclipici? Sclipiciul e opțional. Puteți folosi și tempera sau colorant alimentar, însă eu nu o să folosesc. Pentru că îmi place cu sclipici. Aoleo, ce să astea. Dar e de la haine. Deci cam așa este un plafison. Este foarte frumos. Face așa. Trebuie să fac așa. Și da. Ok. Zici că e o cremă de brioș. Cam asta e Fluffy Swan. Pa! Pa!